Salutare tuturor și astăzi vă prezint Tower Rush. Așadar, după cum puteți vedea, este un fel de mini-joc de cazinou unde trebuie să construiești un turn și cu cât urci mai sus, de obicei, cu atât multiplicatorul tău e mai bun. Dar nu chiar așa, după cum veți vedea. Încep cu un pariu de $10 și dacă construiesc, aici am obținut 135, deci sunt la 13. Bine, aici la fel. Crește 19, dar aici am obținut 0,55, deci s-a înjumătățit, aproape mi-a înjumătățit pariul, așa că sunt la doar 10 acum. Așa că chiar dacă și în situația asta eu am pierdut și chiar am pierdut bani. Deci în jocul ăsta, chiar dacă nu pierzi, adică tu pui blocul aici și s-a înjumătățit, uneori primești niște multiplicatori uriași, așa că merită. Dar aici, după cum vezi, am primit 3 multiplicatori sub 1 și, da, am pierdut toți banii. Dar dacă am noroc, poate, da, ori 1 nu schimbă nimic, 0,6. Păi asta e cam bine, 175 sunt încă sub pariul meu inițial. Încă nimic. Devine din ce în ce mai mic. Oh, Doamne. Bine, păi o să scot banii, hai să ne întoarcem la început și să construim. Bine, acum hai să construim asta. Nu, bine, asta e, bine, 2x, 1,5x, bine, începem să ne descurcăm. Deodată, ok, și 0. Am dat-o în bară. Îmi imaginez că poți încerca să folosești o tehnică pentru a ținti exact la momentul potrivit. Așa, ok, dar da, e cam complicat. De obicei, doar dau click la întâmplare și sper la ce e mai bun. Așa. 2.6 0.7, ce naiba, nici măcar nu mi recuperez banii. Ok, sunt peste 0.4, te rog, ce e asta? Da, după cum puteți vedea, jocul ăsta poate fi frustrant, dar când prinzi multiplicatorul potrivit la momentul potrivit, e perfect, vă pot asigura. Ok, ultima încercare, hai să facem una bună. Am prins o serie foarte bună aici, aproape un 2x și după cum puteți vedea, suntem la mai multe ce am făcut inițial. Da, e ca un 7x, exact. Hai să țintim un total de 10x ori 1. Și de 10 ori am făcut 100. În regulă, perfect, îmi retrag câștigurile, după cum vedeți, când ești pe val, uneori nu mergi cum vrei, dar când funcționează foarte, foarte bine. Și sunt sigur că puteți, de exemplu aici am avut un început prost, dar putem mereu recupera. E bine, nu mereu, dar merită, să încerci să recuperezi. Așadar, dacă vrei să încerci Tower Rush și poate să-ți folosești propria strategie, poți folosi linkul din descriere și din comentarii pentru a ajunge la un cazinou sigur cu un bonus de bun venit foarte bun ca să poți juca în cele mai bune condiții. Bonus, construcție triplă, Doamne, da, uneori se întâmplă și asta. Dar spune de recomand să accesați linkul din descriere și din comentarii pentru a obține un bonus de bun venit foarte generos pentru a încerca Tower Rush și desigur vă urez mult succes. Vă urez